Au început să se ascundă sub cadavrele lor. După ce am postat videoclipul ăsta pe TikTok, lumea a devenit extraordinar de curioasă. Foarte mulți aparent habar n-au ce s-a întâmplat sau nu au auzit niciodată sau așa mai departe, așa că am zis să explic pe scurt, foarte pe scurt ce s-a întâmplat și după aia o să spun de ce m-a afectat și pe mine toată treaba asta. Ok, o să încerc să țin videoclipul ăsta scurt pentru că de fiecare dată când vorbesc despre subiectul ăsta mă ia cu friguri. Nu e un subiect care îmi face plăcere să-l aduc în discuție, dar având în vedere că foarte multe persoane au avut sau nu știu ce s-a întâmplat și au fost curioase, am zis să fac un videoclip un pic mai lung, tot de care mi s-a cerut pe TikTok să fac. Așa că, deci, pe data de 22 iulie 2011, un extremist de dreapta numit Anders Breivik a cauzat cel mai mare atac terorist din istoria Norvegiei. Deci, pe scurt ce s-a întâmplat, în prima fază a lăsat o bombă într-o mașină care a explodat în Oslo, care a omorât 8 oameni și a mai rănit încă 300 și ceva de persoane, pentru a atrage atenția autorităților ca el să poată să meargă pe insula Utøya și să cauzeze masacru pe care l-a cauzat, unde a omorât 68 de tineri, care erau într-o tabără de vară, practic. 67, scuze. În total au fost 77 de morți. Deci toată faza, ca să ai un pic de context asupra acestei persoane, Anders Breivik era și este în continuare un extremist de dreapta, un neonazist, un islamofob, dacă îi se spunem așa. Practic, el a vrut... Anders Breivik nu a fost, aparent, spusese el în instanță. Nu era de acord cu sistemul politic din Norvegia și din cauza asta a cauzat aceste atacuri teroriste, sau mă rog, le-a făcut. După ce a detonat bomba în Oslo, ca să atragă atenția autorităților, Anders Breivik s-a îmbrăcat, mi silă să spun numele ăla, s-a îmbrăcat în uniformă de polițist norvegian și a plecat pe insula Utøya, unde mai mulți tineri aveau sau erau într-o tabără de vară. El a ajuns practic pe insulă și s-a prezentat, sau cel puțin ce le-a spus acelor tineri este că uite ce s-a întâmplat în Oslo, eu am fost delegat să vin aici să vă apăr de un potențial alt atac, de exemplu. I-a adunat pe toți în sala principală, după care a cerut telefoanele și pe scurt după a început masacrul, a început să tragă în ei, să-i împuște, să așa mai departe. Eu în 2011 locuiam în Norvegia cu părinții mei, cu fratele meu, cu așa mai departe. Locuiam în Norvegia și pe data de 22 iulie 2011, când s-a întâmplat toată nebunia asta, stăteam în sufragerie cu ai mei și ne uitam la televizor, era ceva emisiune, nu mai țin minte ce, și deodată se încheie emisiunea și încep știrile. Și încep știrile cu vestea asta. Un terorist, pentru că nu se știa pe atunci cine este, a lansat două atacuri teroriste în Oslo și pe Utøya. Îmi cer scuze dacă vorbesc puțin mai sacadat, dar a avut un impact extraordinar de puternic emoțional asupra mea. Negativ, normal. În fine, locuiam în Norvegia, eram la 400 și ceva de kilometri distanță de Oslo, pentru că noi stăteam pe coastă, dar după ce am auzit chestia aia, eu eram în vacanța de vară. În 11 iulie eram în vacanța de vară și în august 2011, când ne-am întors la școală, am fost chemați toți elevii din școală în sala de muzică, în sala unde țineau orele de muzică și așa mai departe. A venit directoarea, au venit profesorii, au venit așa mai departe și au pus poza unui coleg de-al nostru de la școală pe proiector și cu două lumânări lângă ecranul, mă rog, pe care era proiectată imaginea lui. După care se urce directoarea pe scenă cu microfonul și să ne spună că acest coleg al nostru a fost împușcat pe insulă în tabăra respectivă pe data de 22 iulie. Moment în care toți elevii toți știam ce s-a întâmplat, toți știam de evenimentul respectiv, dar nu știam că un coleg de-al nostru a fost pe insulă când s-a întâmplat asta și că din păcate nu a scăpat de acolo. În momentul în care profesorul ne-a spus de chestia asta, toți elevii am rămas poftim. Cum? De ce? Toți eram într-o stare de șoc, practic. O chestie foarte tristă, mă rog, tristă și foarte macabră, pe care am aflat-o doar la câteva săptămâni după incidentul respectiv, a fost că dacă ești slab de inimă sau slabă de inimă, te avertizez de acum, pentru că îți poți face niște imagini foarte
urâte și negre în minte după chestia asta. Practic, după ce a început să tragă în ei, Anders Breivik, după ce a început să tragă în copii, în sală, mulți au început să fugă, să iasă din sală, să se adăpostească, să așa mai departe, dar animalul ăsta, demonul ăsta, practic, a ieșit după ei cu un zâmbet pe buze și pe fiecare copil, sau mă rog, tânăr pe care îl vedea, trăgea după el. A folosit un semi-automatic rifle și semi-automatic pistol, așa scrie pe Google, pentru a face chestia asta. Foarte mulți tineri, din nou te avertizez că e urâtă treaba, foarte mulți tineri după ce au văzut că le cad colegii la pământ, secerați de gloanțe, au început să se ascundă sub cadavrele lor, crezând că dacă nemernicul ăsta vede că persoana e moartă, nu o să mai tragă din nou. Și totuși au greșit crezând asta, pentru că psihopatul ăsta, și e psihopat în acte, să clarificăm treaba, a trăgea în fiecare persoană de cel puțin două ori, indiferent dacă era la pământ sau nu, pentru a se asigura că nu scapă cu viață. Așa că foarte mulți se ascundeau sub cadavre. Dar din păcate, mulți dintre ei nu au scăpat, pentru că odată ce ochea ăsta pe cineva, trăgea până era sigur că-i gata. Mulți au încercat să înoate, pentru că fiind insulă înconjurată de apă, au încercat să înoate, dar omul avea experiență cu armele și a tras după ei și în apă, a reușit să-i moare și în apă. Omul ăsta practic a cauzat cel mai mare atac terorist din istoria Norvegiei. La un moment dat, după ce au auzit autoritățile că se întâmplă toată treaba asta, pentru că cineva a reușit să facă rost de un telefon, să trimită mesaje, bineînțeles, elicoptere de poliție, bărci de poliție, mașini de poliție, toate se îndreptau spre locul ăla. Din păcate, era un pic prea târziu pentru acei 67 de tineri care au murit pe insulă. A ajuns poliția, Anders Breivik s-a predat, practic, când a văzut că nu mai are cale de scăpare, s-a predat, a salutat cu salutul nazist, zâmbind, și a spus că dacă ar mai avea oportunitatea și ocazia, ar mai face-o încă o dată. Bineînțeles, după aceea au urmat foarte, foarte multe luni de judecate și de instanță și așa mai departe, omul momentan e la pușcărie. Anul ăsta se fac 10 ani de când s-a întâmplat toată treaba asta și de fiecare dată când vorbesc despre subiectul ăsta mă ia cu friguri, pentru că în primul rând am avut un coleg pe care îl cunoșteam, cu care vorbeam, cu care înțelegeam, care pac, dintr-o dată n-a mai fost din cauza unui terorist, practic, că asta a fost și asta e în continuare, doar pentru că el nu era de acord cu sistemul politic norvegian și a vrut să dovedească asta prin fapta pe care a ales-o. Știi, foarte ciudat să te gândești, chiar dacă eram la 400 și ceva de kilometri distanță de Oslo când s-a întâmplat asta, a intrat așa o frică în mine, în părinții mei și în fratele meu și foarte, foarte multe alte persoane, pentru că Norvegia e cunoscută ca o țară pașnică, foarte pașnică. Nu s-a gândit nimeni vreodată că s-ar putea întâmpla așa ceva. Deci a atras atenția asupra bombei, practic, după care s-a îndreptat către insulă și nu tu poliție, nu tu nimic, pentru că toți erau în Oslo, și și-a putut duce planul la bun sfârșit, pentru el bun sfârșit. Să auzi așa ceva la televizor, în primul rând, mai ales când ești cu părinții lângă tine și le vezi expresia facială când aude așa ceva, e ceva horror. Nici nu vreau să mă gândesc ce au simțit părinții tinerilor și prietenii și așa mai departe. Nici nu pot și nici nu vreau să-mi imaginez chestia aia. Dar, mă rog, în afară de colegul pe care l-am pierdut, adevărul e că omul ăsta nu o să mai iasă niciodată pe străzi. Sentința maximă în Norvegia este de 21 de ani. Bineînțeles, cu alte chestii care se adaugă și așa mai departe. E un sistem unde doar la ei funcționează. De aceea nu o să fie niciodată înțeles în România, nu o să fie niciodată înțeles în alte țări, pentru că sistemul ăla a fost făcut pentru ei acolo, sistemul de pușcărie, de justiție și așa mai departe. Omul ăla nu o să mai iasă niciodată pe străzi, pentru că odată ce cineva îl vede pe stradă mergând liber, o să-l omoare, pentru că toți norvegienii, de fapt toată lumea, peste tot în lume, la fiecare canal de știri, mă rog, pe fiecare canal de știri, pe fiecare cont de social media, pe așa mai departe, s-a vorbit săptămâni întregi despre chestia asta. Toată lumea a încercat să afle de ce. Practic, răzbunare, cum a spus-o el în fața judecătorului, răzbunare, cu un zâmbet pe buze.
Ceea ce acolo deja îți dai seama că, indiferent că are sau nu hârtii cu dungă roșie în buletin, oricum omul e psihopat. Deci cam asta s-a întâmplat pe data de 22 iulie 2011. Dacă vrei să citești comentariile de la videoclipul respectiv, îl găsești pe TikTok, exact cu titlul ăsta, 22 iulie 2011. Asta a fost realitatea, asta e realitatea, ăsta a fost motivul din care am ținut să fac videoclipul ăsta, mai mult sau mai puțin, pentru că foarte multe persoane mi-au scris că n-au știut ce s-a întâmplat, n-au știut de ce eu am fost afectat și așa am combinat ambele chestii într-un videoclip de câte minute o fi ăsta. Nu vă mai rețin, îmi pare rău pentru videoclipul ăsta, atât de trist. Promit că următorul o să fie mai vesel. Îmi cer mii de scuze dacă te-am băgat în ceață cu videoclipul ăsta, nu asta am intenționat, doar sunt încă șocat, chiar după 10 ani după ce s-a întâmplat chestia asta. Mergem înainte, sperăm să nu se mai întâmple așa ceva. V-am salutat!